Salutare! Și aș vrea să discut puțin despre educație. În acest moment, piața pe cripto este extrem de învolburată. În perioada următoare, piața pe stocks va fi și ea extrem de învolburată. Și respectiv pe futures, foarte mult. Foarte mulți dintre voi aruncă foarte mulți bani în cripto, în trading în general și oriunde. Destul de amețiți. Fără o educație asistată este imposibil să te cunoști pe tine și să înțelegi ce se întâmplă acolo. Foarte mulți dintre voi sunt gambleri și respectiv le plac senzațiile generate de trading. Lucru care este total greșit. În același timp, este bine să nu intri în trade și îți recomand nu te băga în trade dacă nu știi ce faci acolo. Și în general, recomand să nu vă băgați absolut deloc în trade. Da? De ce? Pentru că piețele sunt 100% manipulate. În principal de către lichidități sau cei care dețin lichidități foarte mari și de cei care au experiență foarte mare în trade. Nu contează unde îl faci. Pe platforma mea, până acum, au rămas nu foarte mulți, nici foarte puțini, ci au rămas cei care vor să se educe cu adevărat. Și în acest moment, ei produc zeci de mii pe săptămână. Nu e o laudă, o spun chiar ei. Pentru că aceste rezultate sunt publicate, da, sau afișate pe anumite telegrame, unde se pun doar rezultate. Atât. Pe care, atenție, le-am pus și pe canalul de YouTube. Marea problemă pe care o ai este că vei rata șansa să intri în bursă educat. Vei tremura și nu o să știi ce să faci acolo. Așa că pune mâna și te educă și fă tot ce poți ca să te poți controla, pentru că vei pierde una din cele mai mari oportunități din viața ta. Nu te mai plânge, nu te mai smiorcăi că n-ai bani, nu te mai jeli că e o viață foarte grea. Totul depinde de tine și nimeni nu doarme și mănâncă pentru tine. Te aștept pe www.dantoma.ro, unde vei găsi tot ce ai nevoie ca să ieși din această nebuloasă. Dan.